Un vânător a observat că creaturile pădurii evitau în mod ciudat o anumită potecă. Când s-a hotărât să o urmeze el însuși, fața i s-a făcut palidă. Mihail Sokolov, în vârstă de 42 de ani, s-a trezit prompt la 5 dimineața, așa cum se obișnuise în timpul celor 2 decenii petrecute în taiga. Întunericul dinaintea zorilor încă învăluia împrejurimile modestei sale locuințe din lemn, dar el era deja complet alert. Petrecuse 20 din cei 42 de ani ai săi în sălbăticia siberiană. Mihail cunoștea perfect taigaua Krasnoiarsk, fiecare potecă șerpuitoare, fiecare rezervație de vânătoare, fiecare pârâu și trecătoare. După ce a servit în armată, unde a servit într-un pluton de recunoaștere, s-a întors în satul său natal, Beriozovka. S-a căsătorit acolo, dar viața de familie nu a mers bine. Soția sa, incapabilă să facă față naturii dure, s-a mutat la oraș, iar ei au divorțat. Nu au avut copii. Prieteni, dacă sunteți curioși ce s-a întâmplat în continuare, nu uitați să dați like și să vă abonați la canal. Și în comentarii spuneți-ne din ce oraș sunteți, ne-ar plăcea să știm de unde ne urmăresc oamenii. Rămas singur, Mihail s-a dedicat singurului lucru pe care îl înțelegea cu adevărat, vânătoarea. Era sfârșitul lunii octombrie, sfârșitul toamnei, cel mai bun moment pentru vânătoare. Mihail și-a împachetat rucsacul, muniție, un cuțit, un termos cu ceai fierbinte, biscuiți, chibrituri și o busolă. Nu avea nevoie însă de busolă, cunoștea taigaua cu instinctul. Luând în mână pușca sa de încredere IZH-43 cu 2 țevi, verificând încuietoarea, a ieșit din casă. Aerul era geros, cu miros de zăpadă care se apropia. Prima zăpadă avea să cadă în curând, iar apoi vânătoarea avea să devină mai ușoară, urmărirea prăzii avea să fie mai ușoară. Mihail a urmat o potecă familiară până la râul Taimenca, unde se găseau căprioare și mistreți. Potecul ducea printr-o pădure densă de molizi, apoi peste dealuri line și apoi cobora abrupt spre râu. Distanța era de aproximativ 10 kilometri. De obicei, era deja acolo la ora 9 dimineața, așezându-se în adăpostul său și așteptând fiara. Dar în ultimele 2 săptămâni ceva se schimbase. Mihail a observat imediat. Căprioarele care alegeau întotdeauna această cale pentru a se apropia de adăpătoare au încetat brusc să mai apară. A stat în adăpost timp de 6 ore, dar nu trecuse niciun cerb. Totuși, pe poteca adiacentă, care făcea un ocol imens de 5 km prin mlaștină, existau numeroase urme. Mihail era nedumerit. Animalele nu își schimbă traseele fără motiv. Ceva le speriase de-a lungul vechii poteci. Poate că un urs își înființase un cuib, dar urșii se pregăteau deja de hibernare. De obicei părăseau zonele frecventate. Poate că sosiseră noi vânători și îi speriaseră. Dar Mihail îi cunoștea pe toți vânătorii locali și nu existau străini în zonă. Și atunci? Cu o zi înainte verificase poteca timp de 3 kilometri. Nimic suspect, nici o urmă de urs, nici o urmă de om, nici o capcană sau laț, doar o potecă. Dar animalele evitau cu insistență o anumită secțiune, cam 1 kilometru după o stâncă mare exterioară, pe care localnicii o numeau Bunicul. Acolo, dincolo de Bunic, începea această porțiune misterioasă. Astăzi Mihail a decis să parcurgă această secțiune cu deosebită atenție, examinând fiecare metru. Simțea ceva acolo. Ajungând la Bunic, o stâncă uriașă de 3 metri acoperită cu mușchi s-a oprit și s-a uitat în jur. Potecul ducea mai departe în pădurea de molizi, o potecă obișnuită de taiga, pământ bătătorit, rădăcini de copaci, ace căzute. Mihail mergea încet, urmărind cu atenție pașii și împrejurimile. A mers cam 500 de metri, nimic, încă 300 de metri, totul liber. Dar dintr-o dată a simțit o izvor ciudat în pământul de sub picioarele lui. S-a oprit și a bătut din picior. Pământul părea să cedeze. Pământul era afânat. S-a ghemuit și a început să-l examineze. Pământul părea într-adevăr mai proaspăt decât zona înconjurătoare, ca și cum ar fi fost săpat recent. Dar când? Acum 1 an? 2? Mihail a scos din rucsac lopata pliabilă pentru săpat tranșee pe care o purta mereu cu el. Îi era utilă în taiga. A început să sape cu grijă stratul superior. Sub acele de pini și mușchiul căzute a descoperit pământ care fusese evident adăugat mai târziu. Textura lui era diferită, erau mai multe pietre. A săpat mai adânc. Lopata a lovit brusc metalul. Mihail a înlemnit. Metalul era aici. Curățase o zonă mai largă. O suprafață metalică rotundă și ruginită a ieșit la iveală sub un strat de pământ gros de aproximativ 30 de centimetri. Mihail a îndepărtat cu mâinile pământul rămas și a văzut. E o trapă,
una sovietică veche, de aproximativ 80 de centimetri în diametru, grea, din fontă. Rugina roase metalul, dar trapa era intactă. În centru se afla un inel de ridicare și o încuietoare. Și încuietoarea era ruginită. Mihail s-a așezat lângă ea, ștergându-și transpirația de pe frunte, chiar dacă era frig. O trapă în taiga. Cine o pusese aici? De ce? Și-a amintit repede că într-adevăr existaseră instalații militare în această zonă în timpul sovietic, buncăre construite pentru a depozita muniție în caz de război, dar oficial toate fuseseră abandonate și scoase la naftalină în anii 1980. Poate că aceasta era una dintre ele, dar atunci de ce era acoperită cu pământ? De ce o evitau animalele? Mihail a scos o rangă din rucsac pe care o purta mereu cu el. Era esențială în taiga. A folosit-o pentru a deschide încuietoarea. A tras. Încuietoarea a căzut împrăștiind fulgi ruginiți. Mihail a introdus ranga sub marginea trapei și a tras puternic. Trapa a cedat cu un scârțâit greu și s-a deschis. Un miros de umezeală și de altceva s-a răspândit din întuneric. Substanțe chimice, ceva ascuțit. Mihail a scos o lanternă și a luminat-o în jos. O scară metalică cobora la aproximativ 10 metri sub trapă. Dedesubt era o podea de beton, întuneric. Mihail a ezitat o secundă. Coborârea putea fi periculoasă, dar curiozitatea și instinctele sale de urmărire au învins. Și-a așezat pușca lângă trapă, nu intra prin deschizătura îngustă. A scos un cuțit, l-a băgat la centură, a apucat lanterna și a început să coboare pe scară. Treptele erau alunețoase din cauza ruginii. Mihail a continuat cu grijă. Jos, stătea ferm pe podeaua de beton și se uita în jur. Era un tunel care ducea către o cameră subterană. Pereții erau din beton, întăriți cu grinzi metalice. Firele treceau de-a lungul tavanului. Curgea curent electric. Mihail a mers de-a lungul tunelului aproximativ 5 metri și a ieșit într-o cameră mare. Era un buncăr militar sovietic, dar evident transformat. Pereții fuseseră întăriți, un generator diesel stătea în colț, discret și acoperit de praf, iar de-a lungul pereților erau rafturi, din lemn, vechi, dar rezistente. Pe rafturi erau numeroase cutii. Mihail s-a apropiat de prima și a deschis capacul. Înăuntru, ambalate frumos în pungi de plastic, erau teancuri de bani, dolari, bancnote de $100. Mihail a scos un teanc, un model vechi din anii 1990, dar intact. A numărat 100 de bancnote, $10.000. Într-un sertar erau 20 de astfel de teancuri, 200.000. Și pe un raft erau 10 astfel de cutii, $2 milioane într-un raft și erau 5 rafturi. Mihail stătea în mijlocul buncărului ținând în mână un teanc de dolari și nu-și putea crede ochilor. Lanterna ilumina rafturile, cutiile, pereții acoperiți de condens. Aerul era stătut, mirosea a umezeală și a aceeași acrișoare chimică pe care o simțise când deschisese trapa. Mihail a pus teancul la loc, a închis sertarul, s-a dus la al doilea raft și a deschis o altă cutie. Înăuntru erau arme, puști de asalt Kalashnikov învelite în pânză unsă cu ulei, cam 10 într-o singură cutie. Și o altă cutie de pistoale PM, cam 30. O a treia cutie conținea grenade de mână RGD-5, aranjate ordonat pe rânduri. Mihail a închis cu grijă capacul grenadelor. Nu-i o glumă. Al treilea raft. Mihail a deschis sertarul și a văzut pachete cu pulbere albă, pachete de câte 1 kilogram, sigilate în plastic rezistent, cam 20 la cutie. Mihail nu era expert, dar servise în armată și știa că era fie heroină, fie cocaină. Droguri, o mulțime de droguri, mai multe cutii, pachete similare. A estimat cel puțin 200 de kilograme. Asta e o încărcătură uriașă. Al patrulea raft, documente. Pașapoarte cu diverse nume, rusești și străine, timbre, formulare, permise de conducere, toate false, dar de înaltă calitate. Mihail a răsfoit un pașaport, părea real. Al cincelea raft, din nou bani, dar de data aceasta în euro, tot în teancuri, împachetate frumos. Mihail a calculat totalul în minte, cam 300 de milioane de dolari, alte 100 de milioane de euro.
Un total de 400 de milioane, plus arme, droguri, documente, nu este doar o ascunzătoare, este o ascunzătoare imensă de infractori. Mihail a umblat în jurul buncărului, luminând cu o lanternă, încercând să-și dea seama cine l-a construit, de ce l-au abandonat, de cât timp se află acolo. S-a uitat mai atent la bani. Dolarii și euroi erau vechi, de la mijlocul anilor 90 până la începutul anilor 2000. Deci ascunzătoarea fusese acolo de cel puțin 20 de ani, poate chiar 25. Mihail își amintea, în anii 90, bandele criminale operau în regiune. Traficau droguri peste granița cu China și Mongolia, câștigând milioane. Apoi, FSB-ul a efectuat raiduri, arestând sau ucigând mulți. Se pare că unul dintre gangsteri a ascuns prada aici și nu s-a mai întors niciodată. A murit sau a fost închis. Dar de ce nu o găsise nimeni înainte? Mihail s-a uitat în jurul buncărului. Intrarea era perfect ascunsă. Trapa era acoperită cu pământ și năpădită de mușchi. Timp de 20 de ani, niciun vânător sau turist nu dăduse peste ea. Chiar și el, un locuitor experimentat al taigăi, o găsise din întâmplare doar pentru că animalele începuseră să o evite. Animale. Mihail și-a dat seama. Drogurile miroseau a substanțe chimice. Animalele, în special căprioarele și urșii, cu simțul lor mirosului ascuțit, puteau detecta acest miros prin țevile de ventilație. A zărit o țeavă care ieșea din pământ la aproximativ 30 de metri distanță. Evitau acest loc, instinct de autoconservare, de aceea făceau un ocol. Mihail și-a scos telefonul și a încercat să facă o fotografie. Nu era semnal, dar aparatul foto funcționa. A scos cutiile cu bani, arme și droguri, făcând aproximativ 20 de fotografii. Apoi și-a dat seama, trebuia să raporteze autorităților. Era prea grav ca să-l țină pentru el. Dacă ar încerca să ia ceva, ar deveni el însuși un criminal. Și cine ar avea nevoie de acei bani oricum? Și drogurile. Nimeni nu știa ale cui erau. Ar putea veni după ele, mai bine să le predea poliției, să-și încaseze recompensa legală și să doarmă liniștit. Mihail a urcat scările, a închis trapa și a camuflat-o cu crengi și ace de pin pentru orice eventualitate ca să nu vadă nimeni. Și-a luat arma și rucsacul și s-a îndreptat repede spre cea mai apropiată stație de telefonie mobilă. Era la vreo 15 km distanță pe un deal. A mers repede, aproape alergând timp de 2 ore. A ajuns în vârful dealului. Telefonul său a recepționat un semnal. O linie, dar e suficient. A sunat la 112, la poliție. O voce feminină de serviciu a răspuns. Loc de serviciu, ascult. Mihail a oftat adânc. Bună ziua, numele meu este Mihail Sokolov. Sunt vânător din satul Berezovka. Am găsit un buncăr subteran în taiga cu bani, arme și droguri. O mulțime de lucruri. Trebuie să vin să-l confisc. Ofițerul de serviciu a făcut o pauză. Probabil că a crezut că e o glumă. Tinere, vorbești serios? Absolut. Am fotografii pe care ți le pot trimite. Trimite și coordonatele locației. Mihail a trimis fotografiile și coordonatele buncărului prin mesagerie instantanee. Ofițerul de serviciu l-a sunat înapoi un minut mai târziu. Vocea ei era alarmată. Mihail Petrovici, am transmis informațiile comandamentului. Fotografiile confirmă spusele tale. O echipă este în drum spre tine. Unde ești acum? Pe deal, lângă turn. Aștept. Rămâi acolo. Pleacă un elicopter. Va ajunge acolo într-o oră. Mihail s-a așezat pe o stâncă, a scos un termos și a băut niște ceai fierbinte. Îi tremurau ușor mâinile. Adrenalină. Găsise o adevărată comoară. Criminală, periculoasă, dar totuși o comoară. Mă întreb cât va fi recompensa? 10% din sumă? Milioane? 40 de ruble sau mai mult? Mihail a chicotit. Nu fusese niciodată bogat. Se chinuise toată viața ca vânător, câștigând în cel mai bun caz 50.000 pe lună. Și apoi, dintr-o dată, o șansă să se îmbogățească. Sincer, legal. O oră mai târziu, un elicopter militar Mi-8 a apărut deasupra taigăii și a aterizat într-o poiană de lângă turn. 10 bărbați în camuflaj, înarmați cu mitraliere și purtând vesta antiglonț, au sărit afară. FSB, și-a dat seama Mihail. Îl luau în serios. Comandantul, un major de 40 de ani, s-a apropiat și le-a întins mâna. Kravtsov, FSB, ești Sokolov? Da. Arată-mi repede drumul spre buncăr.
Mihail a condus un grup de oameni FSB prin taigă spre bunker. Au mers repede, în tăcere, profesionist. Kravtsov comanda în mod clar oameni experimentați. Orientarea lui Mihail era impecabilă, chiar și fără busolă. 2 ore mai târziu au ajuns la Bătrân, la un alt kilometru de acolo, și iată-l, trapa camuflată. Mihail a dat la o parte niște crengi și le-a arătat. Kravtsov fluieră. Bine ascuns. Fără tine nu l-am fi găsit niciodată. Deschide. Mihail ridică trapa cu o rangă. Kravtsov îndreptă o lanternă puternică în jos. Le făcu semn cu capcana celor 2 soldați. Coborâți, verificați dacă există capcane. Soldații coborâră, examinară bunkerul preț de 1 minut și raportară la radio. Liber, fără capcane, dar acesta este un depozit adevărat. Kravtsov îl urmă în jos. Mihail îl urmă. Jos, maiorul mergea încet pe rafturi, deschizând sertare, examinând conținutul. Fața îi rămânea impasibilă, dar ochii îi trădau tensiune. După ce își termină inspecția, Kravtsov se întoarse pe scări și scoase radioul. Bază, sunt Kravtsov. A fost descoperită o ascunzătoare mare, informații preliminare, valută de aproximativ 300 de milioane de dolari, euro aproximativ 100 de milioane, arme automate aproximativ 50, pistoale 30, grenade aproximativ 200, narcotice, pulbere albă, probabil heroină, cântărește aproximativ 200 de kilograme. Este necesară o echipă de experți, transport și securitate, ora estimată pentru sosire. O voce la radio. Elicopterul cu experții a plecat. Va fi aici într-o oră și jumătate. Mențineți perimetrul. Kravtsov a pus radioul deoparte și s-a întors către Mihail. Sokolov, ai făcut bine că ai raportat imediat. Dacă ar fi încercat să ia ceva, ar fi avut probleme de mult timp. Aceasta este ascunzătoarea unui grup criminal deosebit de periculos. Conform estimărilor preliminare, se află aici de aproximativ 20 de ani. Este posibil să fie legat de o bandă care a operat în regiune la mijlocul anilor 90. Vom verifica baza de date. Ai dreptul la o recompensă pentru asistența și descoperirea ta. Suma exactă va fi anunțată după ce vor fi evaluate obiectele confiscate, dar nu mai puțin de câteva milioane de ruble. Mihail dădu din cap. Nici nu mă gândeam să o iau. Înțeleg că e o crimă și vreau să fac totul legal. Kravtsov chicotia aprobator. Așa este. Rămâi cu noi, dă-ți declarația pe loc, apoi te vom duce la secție și vom întocmi un proces verbal. Poți merge acasă mâine. Nu uita, nu spune nimănui despre această descoperire. Cât timp ancheta este în desfășurare, informațiile sunt clasificate. Dacă cineva află, ar putea exista probleme. Ce probleme? Kravtsov părea serios. Proprietarii ascunzătorii, dacă sunt în viață și află că a fost descoperită ascunzătoarea, ar putea încerca să elimine martorii. Nu arunci pur și simplu atâția bani. Cineva supraveghea locul ăsta, așteptând momentul potrivit să ia. Ai întrerupt-o. Ai grijă. Mihail simți un ușor fior rece. Nu se gândise la asta. 400 de milioane erau într-adevăr o sumă uriașă de bani. Cineva le ascunsese, ceea ce înseamnă că plănuiau să se întoarcă. Și nu ar fi încântat să vadă ascunzătoarea confiscată. Un al doilea elicopter a sosit cu experți, criminaliști, chimiști și evaluatori. Au început să lucreze metodic, au fotografiat fiecare ladă, au întocmit un inventar, au prelevat mostre de droguri și au verificat numerele de serie ale armelor și bancnotelor. Munca a durat până târziu seara. Mihail stătea sus lângă focul aprins de agenții de securitate. A băut ceai și a așteptat. Până la ora 9 terminaseră. Tot ce fusese confiscat a fost încărcat în containere, dus la etaj și încărcat în elicoptere. Kravtsov s-a apropiat de Mihail. Gata, treaba e gata. Zburăm spre centrul regional, spre sediul FSB. Vom procesa documentele acolo și vom lua mărturia ta detaliată. Hai să mergem. Mihail s-a îmbarcat în elicopter. Era prima mea oară când zburam cu un elicopter. A fost neobișnuit, dar incitant. O oră mai târziu am aterizat în centrul regional, pe teritoriul închis al sediului FSB. Mihail a fost condus într-un birou, așezat și i s-au adus ceai și sandvișuri. Nu mâncase de dimineață și îi era foame. Kravtsov s-a așezat vis-a-vis de el și a pornit reportofonul. Mihail Petrovici, spune-ne în detaliu cum ai descoperit ascunzătoarea, ce ai observat și de ce ai decis să verifici această pistă. Mihail a vorbit timp de peste o oră despre comportamentul ciudat al animalelor, despre ocolirea potecii, despre găsirea trapei și despre coborârea în bunker. Kravtsov a luat notițe, a pus întrebări clarificatoare, apoi a spus:
Bine, acum întrebarea importantă. Ai spus cuiva despre descoperire? Ai sunat pe cineva? Ai trimis un mesaj înainte să ne spui? Nimeni. L-am găsit, m-am dus direct la turn și te-am sunat. Excelent! Deci nu există nicio scurgere de informații. Mâine vom începe o verificare a bazei de date. Vom verifica numerele de serie ale armelor, bancnotelor și compoziția chimică a drogurilor. Vom încerca să stabilim cine deține ascunzătoarea. Teoria noastră preliminară este Banda Taiga. Au operat în regiune din 1993 până în 2005. Liderul este Victor Los, poreclit Impo Los. Fost soldat al forțelor speciale, după ce a servit în armată s-a dedicat infracțiunilor. A creat o bandă, a traficat droguri peste granițele Chinei și Mongoliei și a câștigat sute de milioane. În 2005 am efectuat o operațiune și am eliminat majoritatea membrilor bandei. Los a fost presupus oficial mort. Ar fi fost ars de viu într-o explozie la una dintre ascunzători în timpul asaltului, dar corpul său nu a putut fi identificat. A fost carbonizat până la imposibil de recunoscut. Acum, judecând după această ascunzătoare, ar putea fi în viață. Și-a înscenat moartea, s-a ascuns, așteptând să se întoarcă pentru bani. Mihail se încruntă, deci s-ar putea să fie în viață și să descopere că ascunzătoarea a fost confiscată? Kravtsov dădu din cap. Teoretic da, de aceea am spus, ai grijă, te vom pune sub supraveghere. Dacă observi ceva suspect, străini care te urmăresc prin sat, sună-mă imediat. Uite, cartea mea de vizită personală. I-a înmânat o carte de vizită cu un număr de telefon. Mihail a luat-o și a băgat-o în buzunar. Kravtsov a continuat. E târziu acum, aproape miezul nopții. Vei petrece noaptea la hotelul nostru și te vom duce acasă mâine dimineață. Bine? Bine. Mihail a fost escortat la hotelul personalului sediului central. O cameră mică cu un pat, un duș și un televizor. A făcut duș și s-a dus la culcare, dar nu a putut adormi mult timp. Gândurile îi se învârteau. 400 de milioane, Elani, o bandă, pericol. Se băgase în bucluc serios și spera că totul se va rezolva. În dimineața aceea, Mihail a fost trezit la ora 7. I s-a luat micul dejun în cantina comandamentului și apoi a fost urcat într-o mașină a companiei. Un uaz patriot obișnuit, fără însemne. Un tânăr agent care s-a prezentat drept Denis conducea spre satul Berezovka, la 200 de kilometri de-a lungul autostrăzii. Mihail stătea în spate privind pe geam, gândindu-se la treburile lui. Denis tăcea, concentrat asupra drumului. Cam la jumătatea drumului, Mihail a observat un Toyota Land Cruiser negru, unul puternic, cu geamuri fumurii, care circula la aproximativ 200 de metri în spatele lui. La început, Mihail nu a fost atent. Era autostrada principală, erau multe mașini, dar o jumătate de oră mai târziu, jeepul era încă în spatele lui. A păstrat o distanță constantă, nu a depășit și nu a rămas în urmă. Mihail a devenit precaut și s-a aplecat spre Denis. Hei, jeepul ăla ne urmărește de ceva vreme? Denis s-a uitat în oglindă. Care jeep? Ăla negru. Nu știu, nu am fost atent. Ce, mă urmărește? Se pare că păstrează distanța, nu depășește. Denis s-a încruntat și s-a uitat atent. Verificăm acum. A accelerat brusc până la 120. Jeepul a accelerat și el păstrând distanța. Denis a încetinit la 80. Jeepul a încetinit. Denis a înjurat. Cu siguranță mă urmărește. Au reacționat rapid. Îl sun pe Kravtsov acum. A format numărul și a pornit difuzorul. Domnule major, sunt Denis. Îl duc pe Sokolov acasă. Un Land Cruiser negru ne urmărește. Plăcuțele de înmatriculare sunt murdare, nu le putem vedea. Ce ar trebui să facem? Kravtsov a făcut o pauză, apoi hotărât. Încearcă să-l scăpați. Dacă asta nu funcționează, nu-l provoca. Du-l pe Sokolov calm în sat, dar nu la el acasă, la secția de poliție locală. Trimit o echipă de interceptare. Hai să reținem jeepul ăla. Acționează acum. Denis a virat brusc pe un drum de țară și a încercat să se desprindă. Mihail s-a uitat înapoi. Jeepul virase și el, ajungându-l din urmă. Denis conducea cât de repede putea. Patriotul se cutremura peste denivelări, dar jeepul era mai puternic, câștiga din viteză. Denis a intrat înapoi pe autostradă și a gonit spre sat. Jeepul a rămas puțin în urmă, dar nu a dispărut. O oră mai târziu au ajuns la Berezovka. Denis a condus direct spre clădirea secției de poliție, o căsuță mică de lemn din centrul satului. A sărit și l-a scos pe Mihail din mașină. Au alergat repede în secție. Acolo stătea ofițerul de poliție Piotr Semionovici, un bărbat de vreo 50 de ani, bun la suflet, dar experimentat, părea surprins. Mișa, de ce alergi cu un ofițer FSB?
Denis i-a explicat pe scurt situația. Piotr Semionovici a devenit serios și și-a scos pistolul de serviciu din seif. Am înțeles, stai aici, voi vedea ce fel de jeep e ăsta. A ieșit afară. Mihail s-a uitat pe fereastră. Jeepul se afla la aproximativ 50 de metri distanță și nu s-a apropiat. Piotr Semionovici s-a îndreptat spre el, dar jeepul s-a întors brusc și a plecat. Polițistul s-a întors. Am notat numerele. Îi le voi transmite maiorului dumneavoastră. Denis l-a sunat pe Kravtsov. Da, au fost elicoptere ieri. Au spus că ați zburat la centrul regional. Ce se întâmplă? Mihail a oftat. Kravtsov i-a ordonat să tacă, dar Piotr Semionovici era localnic, unul de al nostru și putea fi de încredere. A dat o relatare generală. Găsise o ascunzătoare de bani și arme, a informat autoritățile, iar acum acestea îl urmăreau. Piotr Semionovici a clătinat din cap. Vai, Mișa, te-ai băgat în toată treaba asta. Îți amintești de anii 90? Gașca lui Los era la conducere pe atunci. Localnicii se temeau, nu intrau în pădure fără rost. Apoi FSB-ul i-a închis. Lucrurile parcă s-au calmat, iar acum a ieșit la suprafață. Dacă Los e în viață, va veni după tine. Nu pentru bani, ci pentru răzbunare. I-ai dat foc la ascunzătoare. Inima lui Mihail s-a înghețat. Auzise deja despre Los de la Kravtsov, dar aici în sat suna mai real. Piotr Semionovici a adăugat. Dar nu-ți face griji, nu vom lăsa pe nimeni să-ți facă rău. Acesta este satul nostru. Străinii sunt vizibili imediat. Dacă apar, voi ști. În plus, FSB-ul te va ajuta. Principalul lucru este să nu pleci nicăieri. Stai acasă până se termină totul. Mihail a dat din cap. În seara aceea, Kravtsov a sunat și a spus: Mihail Petrovici, nu am prins jeepul, a intrat în pădure, de-a lungul drumurilor de țară. Am obținut plăcuțele de înmatriculare. Mașina este trecută ca furată acum 2 luni. E clar că au folosit-o pentru supraveghere. Asta înseamnă că cineva te urmărește serios. Vom organiza pază non-stop, dar pe ascuns. O mașină cu 2 agenți va fi staționată lângă casa ta neobservată. În plus, polițiștii locali vor fi de gardă. Dacă se întâmplă ceva, strigă, ne întoarcem imediat, ai înțeles? Am înțeles și de asemenea nu părăsi deloc satul. Nu intra încă în taiga, e periculoasă. Los sau oamenii lui ar putea pregăti o ambuscadă. Așteaptă o săptămână sau 2, îl vom găsi. Mihail a fost de acord cu reticență, deși în sinea lui fierbea. Era un om liber al taigăii, obișnuit cu spațiile deschise și iată-l ținut între 4 pereți, dar nu avea altă opțiune. A doua zi, stând lângă fereastră cu o ceașcă de ceai, a privit prima ninsoare a anului căzând, fină și măruntă. Deodată, Kravtsov l-a sunat și a cerut să vină imediat la sediu. Trebuia să examineze materialele din cazul bandei Taiga. Poate că Mihail își va aminti sau va afla ceva. Mihail a fost de acord. O mașină cu pază a fost trimisă după el. 2 agenți în civil cu mitraliere în portbagaj. Drumul spre sediu a fost calm, fără evenimente, sub supraveghere atentă. Dosare groase zăceau pe biroul lui Kravtsov din biroul său. Maiorul și-a turnat lui și lui Mihail o cafea și a început. Mihail Petrovici, astăzi vă voi spune povestea bandei Taiga și a liderului ei, Victor Los. Poate puteți ajuta la anchetă. Ascultați. A deschis primul dosar și a scos fotografii. Primul înfățișa un bărbat de vreo 30 și ceva de ani. Înalt, slab, cu trăsături ascuțite, o tunsoare scurtă și ochi gri și reci. Era Victor Los, pe numele său real Victor Olegovici Losev. Se născuse în 1968 la Krasnoiarsk. După școală a servit în armată, s-a alăturat forțelor speciale GRU și a luptat în Afganistan. A fost demobilizat în 1991, primind premii și recenzii excelente. Întorcându-se la Krasnoiarsk, nu și-a găsit de lucru. Țara se destrama, fabricile se închideau. În 1993 s-a apucat de crimă. La început a lucrat pentru o bandă locală, apoi și-a creat propria bandă numind-o Taiga, deoarece se specializau în contrabanda cu droguri prin Taigaua siberiană din China și Mongolia. Los cunoștea Taigaua ca pe buze, urmând acolo antrenament militar. Folosea vechi trasee militare, drumuri abandonate și buncăre. A construit o rețea de ascunzători pentru depozitarea bunurilor, banilor și armelor. Banda a crescut. Până în 1995 era formată din aproximativ 50 de persoane. Controlau întregul trafic de droguri din regiune, câștigând $10 de milioane pe an. Los era inteligent, crud și nemilos, eliminând concurenții, martorii și chiar proprii săi oameni dacă aceștia eșuau.
În decurs de 10 ani a fost responsabil pentru cel puțin 30 de crime dovedite. Câte crime nedovedite sunt necunoscute. Mihail asculta uitându-se atent la fotografie. Los se holba la el din fotografie ca un prădător. Kravtsov continua. În 2004 am lansat o operațiune de eliminare a bandei. Am plasat un agent, am localizat ascunzătorile și am arestat mai mulți membri. Los și-a dat seama că sfârșitul era aproape și a început să pregătească o evadare. A strâns bani, documente și arme, plănuind să meargă în Mongolia și de acolo în China. Dar l-am luat înainte. În februarie 2005 am efectuat atacuri simultane asupra tuturor ascunzătorilor cunoscute. Într-unul dintre ele, un bunker de sub o fermă abandonată, a avut loc un schimb de focuri. Los și 3 dintre oamenii lui au ripostat, apoi au aruncat în aer bunkerul din interior. Se pare că existau explozibili sau muniție acolo. Explozia a fost puternică, bunkerul s-a prăbușit și a izbucnit un incendiu. Am stins incendiul, am curățat molozul și am găsit 4 cadavre carbonizate. Autopsia a confirmat că unul dintre cadavre îi aparținea lui Los. Dinții și dimensiunile aproximative se potriveau. Cazul a fost închis, iar Los a fost declarat ucis. Banda a fost destructurată, ceilalți au fost închiși. Am crezut că povestea s-a terminat, dar acum, după descoperirea ascunzătorii, avem îndoieli. Kravtsov a închis dosarul și s-a uitat la Mihail. Bunkerul unde se presupune că a murit Los era gol. Nu erau bani sau droguri acolo și aveam informații. Los a ascuns milioane în ascunzători. Unde s-au dus? Acum e clar, în alte ascunzători pe care nu le-am găsit, în cea pe care ai descoperit-o și posibil în altă parte. Și încadrarea cadavrului altcuiva, arderea lui până la a fi de nerecunoscut și apoi evadarea, asta e destul de tipic pentru Los. Ar fi putut face așa ceva, ceea ce înseamnă că e în viață. Stă ascuns undeva așteptând ca totul să se liniștească ca să se poată întoarce după bani. Și tu l-ai oprit. Mihail a întrebat, de ce a așteptat atât de mult să-i ridice? Au trecut 20 de ani. Kravtsov a ridicat din numeri. Poate că nu se putea întoarce, poate că era în străinătate așteptând ca toată lumea să uite, poate că se temea că ascunzătorii erau sub supraveghere sau aștepta ca toți cei care își aminteau de el să moară. Dar judecând după supravegherea pe care a menținut-o asupra ta, el încă deține controlul. Poate că a instalat senzori de mișcare sau camere lângă ascunzători, a aflat că ai deschis trapa și a devenit activ. Acum vrea să te elimine ca să nu depui mărturie și să ajuți la găsirea lui. Mihail s-a încruntat. Cât mai poate continua asta? Până îl găsim sau până când încearcă să te omoare și îl prindem? Mihail Petrovici, înțeleg că e greu, dar ai răbdare. I-am mobilizat toți agenții, verificăm toate vechile lui conexiuni, scotocim prin arhive, avem deja piste. Unul dintre foștii complici ai lui Los, care a fost eliberat acum 5 ani și a ispășit o pedeapsă, a depus mărturie. El spune că Los este în viață, ascuns în Mongolia la o fermă privată sub un alt nume. Se ocupă de afaceri legitime, creșterea vitelor, dar continuă să-și controleze vechile ascunzători prin intermediul unor confidenți de încredere. Pregătim o operațiune pentru a-l prinde, colaborând cu agențiile de informații mongole. Este nevoie de timp, aprobări diplomatice, pregătiri, cam 2 săptămâni. Aveți răbdare. Mihail a dat din cap. 2 săptămâni în izolare, dificil, dar suportabil. În seara aceea a fost dus acasă sub pază. S-a dus la culcare acasă, dar nu a putut dormi. S-a gândit la Los, la bandă, la pericol. Au trecut 3 zile. Mihail stătea acasă plictisit. Nu putea ieși în taiga, nu putea vâna și chiar mergea la magazinul cu pază. Vecinii se uitau piezi și șopteau. Mihail se simțea ca prizonier în propria casă. În a 4-a zi, Kravtsov l-a sunat. Mihail Petrovici, îți sugerez să te muți la centrul regional, într-un apartament sigur. Va fi mai ușor să organizezi paza acolo și te vei simți mai liniștit. În sat ești la vedere. Oricine te poate supraveghea. Ești de acord? Mihail s-a gândit. Pe de o parte nu vreau să-mi ies din casă, dar pe de altă parte este într-adevăr mai sigur. El a fost de acord. Bine, când? În seara asta mașina ajunge la ora 6. Fă-ți lucrurile pentru o săptămână. În seara aceea, Mihail a fost luat și dus la centrul regional. L-au cazat într-un apartament oficial FSB în centrul orașului. Un apartament cu 2 camere la etajul 5 al unui zgârienor obișnuit. Ferestrele dădeau spre curte. 2 agenți stăteau de pază la ușa apartamentului 24 de ore pe zi, făcând schimb la fiecare 12 ore. Ferestrele erau blindate, iar sticla antiglonț.
I-au explicat lui Mihail: stai liniștit, alimentele vor fi livrate, tot ce ai nevoie este acolo, televizorul și internetul funcționează, dacă ai nevoie de ceva, cheamă paznicii de la ușă, nu ieși deloc afară, e periculos. Mihail a rămas singur în apartament. Prima zi a fost suportabilă, s-a uitat la filme, a citit știrile și a sunat prietenii, dar în a doua zi a început să se strecoare un sentiment de a fi încuiat în cușcă, de a fi închis. Mihail era obișnuit cu spațiile deschise, cu taigaua, cu libertatea, dar aici erau 4 pereți, un paznic la ușă și niciun loc să meargă nicăieri. În a treia zi nu a mai putut suporta, l-a sunat pe Kravtsov. Domnule major, mă sufoc aici, măcar lasă-mă să mă plimb, în parc, voi fi cu paza, dar trebuie să ies afară. Kravtsov a făcut o pauză, apoi a fost de acord. Bine, dar cu 2 agenți și pentru scurt timp, maxim o oră. Vom conveni asupra traseului în avans, fără abateri. În a 4-a zi, Mihail a fost scos la plimbare. 2 agenți, Igor și Serghei, erau bărbați puternici de vreo 30 de ani, îmbrăcați în civil, dar cu pistoale băgate sub jachete. S-au dus la cel mai apropiat parc, unul mare, central, cu alei, un iaz și bănci. Era zi lucrătoare și nu era multă lume prin preajmă. Mihail mergea respirând aer curat, distrându-se ca un copil. Igor și Serghei mergeau alături de el privind în jur. Au mers aproximativ 300 de metri și au ajuns la o cărare largă de-a lungul iazului. Mihail s-a oprit la o bancă pe punctul de a se așeza. În acel moment s-a auzit un clic sec și scurt. Igor l-a împins brusc pe Mihail la o parte și a strigat: lunetist, jos! Mihail a căzut la pământ, confuz. Serghei și-a scos pistolul și l-a protejat pe Mihail. Igor a vorbit la radio. Bază, s-a tras în jurul scărilor în parcul central. Lunetist, avem nevoie de întăriri. Mihail și-a întors capul și s-a uitat spre banca unde intenționase să stea. Un glonț era înfipt în spătar, străpungând lemnul. Dacă s-ar fi așezat, l-ar fi lovit în cap. Inima îi bătea cu putere, mâinile îi tremurau. Igor și Serghei l-au ridicat și l-au târât la cel mai apropiat adăpost, un foișor de piatră. L-au acoperit și s-au uitat în jur. Nu a mai tras niciun al doilea foc. 1 minut mai târziu au sosit 3 mașini FSB. Soldații s-au răspândit prin parc căutând lunetistul, dar nu l-au găsit. Au tras de pe acoperișul unei clădiri vecine, dar până a sosit grupul, lunetistul plecase. Au găsit doar un tub de cartuși de la o pușcă SVD. L-au dus pe Mihail înapoi la apartamentul său. Kravtsov a intrat în grabă o jumătate de oră mai târziu. Fața lui era sumbră. Los a luat lucrurile în serios, a angajat un lunetist profesionist. Ai supraviețuit în mod miraculos. Dacă nu ar fi fost reacția lui Igor, nu ai fi aici. Gata cu plimbările. Stai în apartament până îl prindem pe Los. Mihail stătea pe canapea încă în stare de șoc. Era cât pe ce să fie ucis. Pentru prima dată în viața lui, cineva trăsese în el personal, intenționat, înfricoșător. Kravtsov se așeză lângă el. Mihail Petrovici, înțeleg că e greu, dar rezistă. L-am găsit pe Los. Chiar este în Mongolia. Serviciile secrete mongole au fost de acord să ne ajute. Pregătim o operațiune. Mâine voi zbura personal acolo. Voi conduce o echipă. Îl vom prinde pe Los și totul se va termina. Ai răbdare. Încă 3 sau 4 zile. Mihail dădu din cap în tăcere. Kravtsov plecă. Mihail rămase singur, stând jos, holbându-se la perete, întrebându-se cum ajunsese în încurcătura asta. Găsise afurisita ascunzătoare, iar viața lui fusese dată peste cap. Poate că ar fi trebuit să treacă pe acolo, să nu deschidă trapa, dar era prea târziu. Acum tot ce-i mai rămăsese era să aștepte și să spere că FSB-ul îl va prinde pe Los. Avusese un coșmar noaptea trecută. Se afla în taiga, mergea pe o cărare și dintr-o dată Los a apărut în față cu o mitralieră, țintind și trăgând. Mihail s-a trezit transpirat. Inima îi bătea cu putere și-a dat seama, atâta timp cât Los trăiește, nu va fi pace. A doua zi dimineață, Kravtsov a sunat devreme, la ora 7. Mihail încă dormea, sau mai degrabă moțăia după coșmar. Nu putea adormi complet. A luat telefonul. Da, ascult. Mihail Petrovici, sunt Kravtsov. Zbor în Mongolia în 2 ore. Operațiunea de prindere a lui Los este programată pentru mâine dimineață. Ferma lui este în stepă, la 200 de kilometri de Ulan-Batar. Voi conduce un grup de 20 de luptători plus forțe speciale mongole. Îl vom prinde viu, dacă putem. Mort dacă se opune. Rezistă, stai în apartament. Paza a fost sporită. Acum sunt 4 agenți la ușă, plus o echipă de lunetiști pe acoperișul vecinului care vă supraveghează ferestrele. Totul este sub control. Mihail se trezi complet.
Mult noroc, maiorule, ia-l, m-am săturat să mă ascund. Îl vom lua, totul va fi bine, îl întrerupse Kravtsov. Mihail se ridică, se spălă și luă micul dejun cu ceea ce aduseseră gardienii, terci, ceai, sandvișuri. Se așeză lângă fereastră și privi peste oraș. Era o zi gri, ningea. Oamenii de jos își vedeau de treburile lor, mașinile mergeau, viața continua ca de obicei, iar el stătea într-o cușcă pentru că un gangster din anii 90 hotărâse să-l omoare pentru că l-a împiedicat să ia prada. Absurd. Timpul se târâ. Mihail încercă să citească o carte, dar nu se putea concentra. M-am uitat la televizor, niște emisiuni de radio, știri, reclame, nimic. Capul îmi era plin de un singur gând. Îl vor prinde pe Los sau nu? Seara, Kravtsov a sunat din Mongolia. Mihail Petrovici, am ajuns, am recunoscut ferma lui Los. S-a confirmat că este acolo, l-am văzut cu binoclul. O vom lua cu asalt mâine în zori. Mă prezint pentru liniștea dumneavoastră. Mulțumesc, domnule major, aștept vești. Mihail s-a dus la culcare la ora 10, dar nu a dormit. S-a zvârcolit gânditor. La miezul nopții a auzit un sunet ciudat în afara ușii, o lumină care zgâria ca și cum cineva ar zgâria metalul. A sărit în sus și a ascultat. Tăcere. Apoi un alt scârțâit precaut. Mihail s-a dus la ușă și s-a uitat prin vizor. Holul era întunecat, luminile erau stinse. De obicei, gărzile stăteau pe scaune lângă ușă, dar acum nu se vedeau nicăieri. Ciudat. Mihail s-a retras de la ușă, a apucat telefonul și l-a sunat pe ofițerul de serviciu, Igor, dar acesta nu a răspuns. A format al doilea număr, Serghei, dar nici el nu a răspuns. Panica a început să se instaleze. A format numărul unității de serviciu FSB. Unitatea de serviciu. Vorbește locotenentul Smirnov. Mihail a șoptit. Sunt Sokolov, martor sub protecție. Apartament pe strada Mira, clădirea 5, apartamentul 23. Securitatea nu răspunde. Cineva zgârie ușa. Ajutor. Locotenentul alarmat a spus: am înțeles. Trimit o echipă imediat. Așteptați. Ajung în 5 minute. Mihail a închis și a luat un cuțit de bucătărie de pe masă, singura armă din apartament. Ușa a început brusc să se cutremure. Cineva încerca să o spargă. O lovitură, 2, 3. Ușa era de metal, solidă, dar încuietoarea a început să scârție. Mihail s-a retras în camera din spate, s-a lipit de perete ținând cuțitul în față. Inima îi bătea cu putere. O altă lovitură puternică. Încuietoarea a fost smulsă. Ușa s-a deschis larg. O siluetă îmbrăcată în negru, purtând o cagulă, a intrat în apartament ținând un cuțit. Un profesionist. S-a mișcat repede, în tăcere. S-a uitat în jur și l-a văzut pe Mihail în camera din spate. A mers spre el încet, încrezător. Mihail a strigat: stați-vă, vine poliția! Silueta nu s-a oprit. Mihail și-a dat seama. Ucigașul venise să ucidă. Când ucigașul era la 3 metri distanță, Mihail s-a năpustit asupra lui cu cuțitul, disperat, instinctiv. Ucigașul s-a eschivat și l-a lovit pe Mihail în cap cu mânerul cuțitului. Mihail a căzut. Urechile îi țiuiau, vederea i s-a întunecat. Ucigașul s-a aplecat asupra lui ridicând cuțitul să lovească. În acel moment s-au auzit împușcături în apartament, 2 sau 3. Ucigașul s-a zmucit și a căzut lângă el. Mihail, pierzându-și cunoștința, a văzut agenți FSB stând la ușă cu pistoale. Unul a alergat spre el și s-a aplecat peste el. Sokolov, ești în viață? A răgușit Mihail. Cred că ești în viață. Și-a pierdut cunoștința. S-a trezit în spital la terapie intensivă. Capul îi se cerea, vederea îi era încețoșată. Un bărbat necunoscut în uniforma unui colonel FSB stătea lângă el. A văzut că Mihail își revenise și s-a aplecat. Sokolov, ce mai faci? Mă doare capul. Ce s-a întâmplat? Colonelul a răspuns posomorât. A fost un atentat la viața ta. Ucigașul a intrat în clădire, a doborât 2 gardieni de la ușă cu gaz și spărgea încuietoarea. Ai sunat la secția de poliție la timp. Unitatea a sosit și l-a împușcat pe ucigaș. Ai primit o lovitură la cap, o comoție cerebrală, dar ești în viață. Principalul lucru este că ucigașul a fost identificat, un ucigaș profesionist, lucra pentru o companie militară privată. După ce a fost eliberat, a lucrat ca asasin plătit. Au găsit un telefon asupra lui. Verificăm conexiunile. Clientul era aproape sigur Los. Mihail a gemut. Când se va termina asta? Colonelul i-a pus mâna pe umăr. În curând. Majorul Kravtsov ia cu asalt ferma lui Los din Mongolia. Vom ști rezultatul în câteva ore. Rezistă, Sokolov. Ești un erou. Mihail nu se simțea un erou, se simțea ca o victimă, o țintă, voia ca totul să se termine. A închis ochii și a încercat să doarmă.
O oră mai târziu, o asistentă a intrat în fugă îngrijorată. Domnule colonel, sună din Mongolia, urgent. Colonelul a ieșit în fugă din cameră. Mikhail stătea întins acolo, ascultând frânturi de conversație de pe hol. Colonelul vorbea tare. Ce? Cum să nu fie el? O dublură? La naiba. Mikhail a înfiorat. Ceva nu mergea bine. Colonelul s-a întors cu fața posomorâtă ca un nor. Sokolov, vești proaste. Kravtsov a efectuat operațiunea, au luat cu asalt ferma, a fost un schimb de focuri. Bărbatul pe care l-am crezut a fi Mus a încercat să scape cu un elicopter. Elicopterul a fost doborât, iar el a murit. Dar la examinarea cadavrului s-a dovedit că nu era Mus, ci dublura lui. Chirurgie plastică, similară, dar nu el. Adevăratul Mus a dispărut din nou. Ne-a înșelat. Mikhail a închis ochii. Așa că vânătoarea continuă. Mus este încă în libertate, încă periculos. Mikhail a fost externat din spital 2 zile mai târziu. A avut o comoție cerebrală ușoară și o durere de cap, dar nimic grav. L-au mutat într-un alt apartament sigur, într-o altă parte a orașului, cu securitate sporită. Acum 6 agenți sunt de serviciu non-stop, plus lunetiști pe acoperișurile clădirilor vecine, plus camere de supraveghere la toate căile de acces. O fortăreață, nu un apartament. Kravtsov s-a întors din Mongolia 3 zile mai târziu. Părea obosit și furios. A venit la Mikhail și a povestit detaliile. Mus ne-a depășit, a pus la cale o dublă, dar el însuși se pare a plecat de mult. I-am interogat pe oamenii de la fermă. Se spune că această dublă a apărut acum 6 luni, trăia ca proprietarul, dar adevăratul Mus venea rar. A fost văzut ultima dată acum aproximativ 3 luni, așa că se pregătea pentru sosirea noastră, a lăsat momeală, deștept. Mikhail fără speranță. Deci nu-l veți prinde? Kravtsov hotărât. O vom face. Avem o pistă. Ucigașul care a fost împușcat în timpul atentatului la viața dumneavoastră. Este rănit, dar este în viață, la terapie intensivă, sub pază și a recăpătat cunoștința ieri. Dă o declarație. Vom merge acum la interogatoriu. Vreau să mă ascultați. Poate veți afla ceva sau vă veți aminti ceva. Au mers la centrul de detenție preventivă unde era ținut ucigașul și a fost plasat într-o celulă separată sub pază 24 de ore din 24. Criminalul era un bărbat de 30 de ani, atletic, cu cicatrici pe față și ochi reci. Zăcea întins pe un pat de campanie conectat la o perfuzie. Kravtsov și Mikhail au intrat și s-au așezat în fața lui. Kravtsov și-a pornit reportofonul. Grigori Sobolev, cetățean rus, 36 de ani, fost luptător pentru compania militară privată Vega. După ce a părăsit compania, a lucrat ca asasin plătit. Corect, a chicotit criminalul. Corect, poți dovedi? Nu am cazier judiciar. Oficial sunt curat. Kravtsov a spus rece. Acum există tentativa de omor asupra lui Sokolov, posesie ilegală de arme, agresiune asupra ofițerilor FSB. Este vorba de un minim de 20 de ani, dar o putem reduce dacă ne spui cine a ordonat-o. Criminalul s-a gândit o clipă, apoi a dat din cap. Bine, mi s-a ordonat să-l elimin pe Sokolov. Mi-au plătit 1.000.000 de ruble, jumătate în avans. Clientul l-a contactat prin Darknet, un site web pentru mercenari. Nu a dat niciun nume, dar a transmis informațiile printr-un intermediar. Elimină-l pe vânătorul Sokolov care a găsit ascunzătoarea. E important să o faci repede, înainte să depună mărturie în instanță. Cine e intermediarul? Ucigașul a făcut o pauză. Un bărbat pe nume Seri, fost membru al bandei lui Los, acum locuiește în Krasnoiarsk. Conduce o afacere legitimă, un servis auto, numele de familie Saveliev, prenumele Igor. Mi-a dat banii și informațiile de contact ale lui Sokolov. Kravtsov a scris: Saveliev Igor, vom verifica. Unde este Los acum? Ucigașul a ridicat din numeri. Nu știu. Seria a spus că Los se pregătește să părăsească definitiv Rusia. Vrea să ia banii din ascunzătorile rămase și să dispară în Asia de Sud-Est. Îi este frică să nu fie descoperit. Plănuiesc o operațiune finală. Mikhail nu s-a putut abține să nu-l întrerupă. Ce operațiune? Ucigașul s-a uitat la el. Ești Sokolov cel care a găsit ascunzătoarea? Da. Ucigașul a rânjit. Los te urăște. I-ai stricat distracția. 300 de milioane au dispărut. Voia să le ia, să plece, să trăiască o viață liniștită, dar tu ai stricat totul. Acum nu vrea doar să te omoare, vrea să o facă personal. Grey a spus: Los însuși va veni să termine treaba dacă mercenarii eșuează și va sosi curând. Kravtsov s-a încordat. Când?
Nu știu sigur, dar Grey a spus 10 zile maxim. Los își încheie treburile, își strânge ultimii bani, apoi va veni la Krasnoiarsk, se va ocupa de Sokolov și va pleca pentru totdeauna. Mihail a pălit. Los va veni personal, un ucigaș profesionist, un soldat al forțelor speciale, un bandit cu 30 de cadavre pe nume. Șansele de supraviețuire sunt mici. Kravtsov s-a ridicat. Destul. Domnule Sobolev, vă mulțumesc pentru informații. Vom lua în considerare acest lucru atunci când vom decide asupra sentinței. Au părăsit centrul de detenție. În mașină, Kravtsov a spus: Mihail Petrovici, situația este gravă. Los vine pe tine personal. Asta înseamnă că este disperat după răzbunare și este dispus să-și asume riscuri. Îl vom reține imediat pe Saveliev, îi vom stoarce informații despre Los și vom pune la punct un plan. Te vom folosi drept momeală, te vom aduce înapoi în sat sub pretextul eliminării pazei. Los va mușca momeala și va veni după tine, iar noi vom fi acolo să-l prindem. De acord? Mihail a făcut o pauză. Era riscant, dar era sătul să se ascundă, sătul să fie victimă, voia ca asta să se termine. A dat din cap. Sunt de acord, doar asigură o securitate adecvată, nu vreau să ajung un cadavru. Kravtsov ți-a strâns mâna. Așa voi face, nu ești singur. Un întreg grup de forțe speciale va fi cu tine, pe ascuns. Los nu va reuși. Igor Saveliev a fost arestat a doua zi la atelierul său auto din zona industrială a orașului Krasnoiarsk. Agenții FSB au dat năvală dimineața în timp ce deschidea garajul. Nu a opus nicio rezistență, știind că era inutil. L-au adus la secția de poliție și l-au plasat în camera de interogatoriu. Kravtsov l-a interogat personal. Saveliev, un bărbat corpulent de 40 de ani cu capul ras, stătea vis-a-vis de el. Kravtsov a pus o fotografie cu Los pe masă. Saveliev, ai lucrat pentru Los în anii 1990. Ai fost în banda Taiga, ocupându-te de logistică. Când banda a fost desființată, ai executat 3 ani pentru posesie de droguri. Ai ieșit, ai deschis un atelier auto și ai dus o viață liniștită, dar nu ai pierdut niciodată legătura cu Los. Corect. Saveliev a rămas tăcut. Kravtsov a trântit cu pumnul în masă. Nu tace. Ucigașul Sobolev a depus mărturie împotriva ta. Spune că i-ai dat ordinul lui Los să-l omoare pe Sokolov. Asta e crimă organizată. Privești viața. Sau spui totul despre Los și primești 10 ani. E alegerea ta. Saveliev a izbucnit. Bine, îți spun eu. Los e în viață. Ai dreptate. Nu a murit în 2005. A înlocuit corpul unei persoane fără adăpost, a fost ars până la refuz și a fugit în Mongolia. Acolo a trăit sub un nume fals, a condus o fermă de vite, o afacere legitimă, dar controla ascunzătorile prin intermediul unor oameni de încredere. Sunt unul dintre ei. Suna la fiecare 6 luni să întrebe dacă totul era în regulă. Am verificat și am raportat. Erau 3 ascunzători. Una era într-un bunker de sub fermă. Ai luat-o pe aceea în 2005. Los a reușit să o golească înainte de explozie. A doua era cea pe care a găsit-o Sokolov. A treia era undeva în altă parte în taiga. Los nu mi-a spus unde. Când Mihail Sokolov a descoperit a doua ascunzătoare, senzorii s-au declanșat. Los m-a contactat ordonându-mi să le elimin pe Sokolov. L-am angajat pe Sobolev pentru asta, dar încercarea a eșuat. Acum Los se îndreaptă încoace personal. Kravtsov l-a presat pe Saveliev. Când? Unde este acum? Saveliev, speriat, a răspuns: nu știu sigur. A sunat acum 3 zile și a spus că se pregătește de plecare și că va fi la Krasnoiarsk în 10 zile. Va sosi, se va ocupa de Sokolov, va lua banii din a treia ascunzătoare și va dispărea pentru totdeauna. Kravtsov nu a mai primit nicio informație. Unde este a treia ascunzătoare? A întrebat el. Sincer, nu știu. Los nu a spus nimănui. Era paranoic, de frică să nu-l fure cineva, a recunoscut Saveliev. Kravtsov a închis reportofonul. Saveliev, vei merge la închisoare, dar dacă ajuți la prinderea lui Los, îți va fi redusă pedeapsa. Vei coopera? Saveliev a dat din cap. O voi face, doar protejează-mă. Dacă Los află că l-am părât, te va ucide. Kravtsov a chicotit. Los va fi în curând după gratii, nu-ți face griji. În seara aceea, Kravtsov a convocat o ședință de urgență. Au fost prezenți colonelul Beregovoi, șeful biroului regional al FSB, majorul Kravtsov, capitani ai forțelor speciale și experți. Aceștia au discutat planul operațiunii de arestare a lui Los. Kravtsov a raportat.
Conform informațiilor de la Saveliev, Los va pleca la Krasnoiarsk în 7 până la 10 zile. Scopul este eliminarea lui Sokolov și confiscarea banilor din a treia ascunzătoare. Propun să-l folosim pe Sokolov ca momeală. Îl vom returna în satul Berezovka sub pretextul eliminării securității. Va duce o viață normală. Los va afla și se va întoarce. Vom organiza supraveghere sub acoperire. 3 grupuri de forțe speciale, câte 10 oameni fiecare, vor fi staționate în satul Ighe. Lunetiștii vor ocupa poziții pe turnuri, iar camerele de supraveghere și dronele vor fi desfășurate. De îndată ce apare Los, îl vom lua. Colonelul Beregovoi a remarcat gânditor. E riscant. Los este profesionist, simte mirosul unei ambuscade. De aceea totul este cât se poate de secret. Soldații vor fi în haine civile, deghizați în localnici. Sokolov se va comporta natural. Los nu trebuie să bănuiască nimic, a răspuns Kravtsov. Beregovoi a dat din cap. Bine, aprob planul. Continuați pregătirile. Kravtsov, tu ești responsabil pentru operațiune. Informați-l pe Sokolov, trebuie să înțeleagă ce se cere de la el. După întâlnire, Kravtsov l-a invitat pe Mihail și i-a explicat detaliile planului. Mihail a ascultat și a dat din cap, dându-și seama că va deveni o momeală vie. Era periculos, dar nu exista altă cale. A fost de acord. Kravtsov a spus: mâine dimineață te vom duce în sat, te vei întoarce la viața ta normală. O casă, un magazin și o zonă de vânătoare lângă sat, dar fără incursiuni lungi în taiga. Un elan ar putea pregăti o ambuscadă acolo și nu vom avea timp. Rămâneți în sat și în împrejurimile sale imediate. Soldații vor fi prin apropiere, în contact permanent. Vă vom echipa cu o vestă antiglonț, un microfon și un dispozitiv de urmărire GPS. Dacă ceva nu merge bine, strigați cuvântul de cod Mesteacăn. Acesta este semnalul de atac. Ai înțeles? Repetă Mihail. Mesteacăn. Am înțeles. A doua zi dimineață, Mihail a fost dus la Berezovka și lăsat la casă. Trăiți ca de obicei, suntem prin apropiere, i-au spus. Mihail a intrat în casă. Totul era la locul lui și curat. Vecina lui, Anna, venise să facă curățenie. Și-a despachetat lucrurile, s-a uitat pe fereastră și s-a uitat pe fereastră. Satul își vedea de viața lui normală. Copiii se jucau cu bulgări de zăpadă, bătrânii stăteau pe bănci și fumau. Din când în când treceau mașini, dar Mihail știa, printre acești oameni se aflau agenți FSB deghizați. Un lunetist își luase poziția la turnul de apă. Un grup de forțe speciale se afla în pădurea dincolo de sat. Totul era pregătit. Nu-i mai rămânea decât să-l aștepte pe Los. Au trecut 3 zile. Mihail locuia în sat încercând să se comporte natural. A mers la magazin, i-a salutat pe vecini, a stat acasă uitându-se la televizor. De câteva ori a ieșit la marginea satului în pădure, prefăcându-se că se pregătește de vânătoare, verificându-și echipamentul, curățându-și pușca pe verandă. Toate acestea erau de formă pentru ca Los, dacă îl urmărea, să vadă. Viața lui Sokolov a revenit la normal, paza a fost ridicată. În a 4-a dimineață, Kravtsov a sunat. Mihail Petrovici, avem informații. Savelev a raportat. Los a contactat ieri seară, a spus că este deja în Rusia, se îndreaptă spre Krasnoiarsk și va fi în regiune mâine sau poimâine. Pregătește-te, vine. Mihail, simți cum îi se strânge stomacul de emoție. Mâine, poimâine. Curând, foarte curând, va trebui să se întâlnească față în față cu omul care vrea să-l omoare. Kravtsov adăugă: procedeți conform planului. Mâine veți merge la vânătoare, dar nu departe, la vreo 5 km de sat, nu mai departe. Grupul de acoperire vă va urmări neobservat. Dacă Los pregătește o ambuscadă, îl vom lua. Principalul lucru este ca la primul semn de pericol să strigați cuvântul de cod, să vă întindeți pe pământ. Noi ne vom ocupa de restul. Ai înțeles? Mult noroc, Mihail Petrovici, ești un om puternic, te descurci. A doua zi dimineață la ora 5, Mihail se ridică, se îmbrăcă ca un vânător, își luă pușca și rucsacul și ieși din casă. Era întuneric, frig, zăpada scrâșnea sub picioarele lui. Urmă poteca familiară în pădure. Știa că un grup al forțelor speciale, format din 10 luptători, îl urmărea la 1 kilometru în spate. Erau deghizați în vânători. O dronă cu o cameră de termoviziune zbura și ea deasupra taigăii, urmărind pe toți cei aflați pe o rază de 5 kilometri. Mihail mergea încet, supraveghind cu atenție împrejurimile. Taigaua era liniștită, doar vântul foșnea printre vârfurile pinilor și cântecul ocazional al unei gaițe. A mers cam 3 kilometri și a ajuns într-o mică poiană unde se oprea de obicei pentru odihnă.
S-a așezat pe un copac căzut, a scos un termos și și-a turnat ceai. Îi tremurau ușor mâinile. A sorbit privind în jur. Liniște. Deodată s-a auzit un sunet, o bubuitură puternică, apoi un bubuit înfundat undeva în stânga. Mihail a sărit în sus și s-a întors. Ce-i asta? O explozie. O secundă mai târziu, vocea alarmată a comandantului grupului de acoperire s-a auzit prin casca pe care o dăduseră agenții. Sokolov, e o mină. Unul dintre soldații noștri a fost rănit, elanul a minat pădurea. Întoarceți-vă imediat în sat, nu vă mai mișcați. Mihail s-a întors și a alergat înapoi pe potecă. Inima îi bătea cu putere. O mină. Elanul era într-adevăr acolo. Întinsese o capcană. A alergat aproximativ 200 de metri, apoi s-a oprit să-și tragă sufletul. Și apoi, la aproximativ 50 de metri înainte pe potecă, un bărbat a apărut de după un copac, înalt, slab, în camuflaj, ținând o mitralieră. Fața era acoperită de o cagulă, dar ochii lui, reci, gri, prădători, se uitau direct la Mihail. Un elan. Mihail a înlemnit. Elanul a ridicat încet mitraliera, a țintit și a strigat prin poiană. Vocea lui era răgușită, dar puternică. Sokolov, mi-ai ruinat viața. 300 de milioane. Am economisit 20 de ani. Am așteptat. Iar tu, un nemernic de la țară, ai ars totul cu un singur apel la poliție. Acum am pierdut totul, dar măcar te voi omorî. Încet. Instinctiv, Mihail s-a aruncat în spatele unui copac și a strigat în microfon. Mesteacăn, mesteacăn, elanul e aici! O rafală de foc automat a răsunat. Gloanțele au străpuns trunchiul copacului, scoarța plouând în apă. Mihail s-a lipit de pământ, acoperindu-și capul cu mâinile. Elanul s-a apropiat, trăgând rafale scurte și metodice. Mihail a auzit sunet de pași în spatele lui. Grupul de acoperire alerga, dar erau departe, la cel puțin 1 kilometru distanță. Nu aveau să ajungă la timp. Mihail și-a luat pușca, s-a uitat de după un copac și a tras o rundă de gloanțe la întâmplare. Nu a fost de niciun folos. Gloanțele nu erau eficiente la acea distanță. Elanul a rânjit și a continuat să meargă. Mihail s-a repezit într-o parte, alergând printre tufișuri într-un buclat. Elanul a tras după el. Gloanțele au șuierat. Unul l-a atins pe Mihail pe umăr. L-a durut, dar nu rău, o zgrietură. Mihail a căzut în spatele unui bolovan mare și s-a agățat de el. Mus se opri la vreo 20 de metri distanță, își reîncărcă mitraliera și strigă: „Nu ai unde să fugi, Sokolov, te prind oricum!” Mihail zăcea acolo respirând greu. Pistolul era gol, cuțitul era în rucsac inaccesibil, neînarmat. Mus se îndreptă spre bolovan țintind cu grijă. Mihail închise ochii și se gândi: gata, e sfârșitul. Deodată un foc de armă de lunetă răsună ascuțit și puternic. Mus tresări, mitraliera-i căzut din mâini. O lovitură în număr, un lunetist. Mihail privi afară. Pe un deal îndepărtat, la vreo 500 de metri distanță, stătea un soldat cu o pușcă. Sosise adăpost. Mus căzu în genunchi, ținându-se de umăr, cu sângele șiroindu-i printre degete, dar nu renunță. Luă pistolul din toc și încercă să-l țintească pe Mihail. Lunetistul trase un al doilea foc. A lovit brațul, pistolul căzu. 10 soldați ai forțelor speciale ieșiră în fugă din pădure. L-au înconjurat pe Los. Mitralierele erau îndreptate spre el. Comandantul a strigat: „Los, lasă-te la pământ, cu mâinile la ceafă, ești arestat.” Los a încercat să se ridice, dar picioarele i-au cedat, a căzut pe spate și a rămas acolo respirând greu. Soldații au alergat spre el, i-au răsucit brațele și l-au încătușat. Comandantul s-a apropiat de Mihail. „Sokolov, ești bine?” Mihail, tremurând, a spus: „Sunt bine, cred că tocmai mi-am zgâriat umărul, îl vom trata acum. Ești un om bun, ai rezistat. Los e prins.” L-au ridicat pe Mihail și i-au examinat rana. Era o zgârietură superficială. Au tratat-o și au bandajat-o. Los a fost dus pe o targă, pierduse mult sânge, dar era în viață. Mihail s-a așezat pe pământ epuizat, era terminat. Los era arestat, pericolul trecuse. Los a fost dus la spitalul regional sub pază strictă. L-au operat, i-au scos gloanțele din umăr și braț și i-au coasut rănile. Starea lui este stabilă. 2 zile mai târziu a fost transferat într-un centru de detenție preventivă și plasat în izolare. Kravtsov a început interogatoriul. Los stătea în fața lui cu mâinile încătușate și bandajate, palid, dar privirea era încă rece și prădătoare. Kravtsov a pornit reportofonul.
Victor Olegovici Losev, sunteți reținut sub acuzația de organizare a unei organizații criminale, trafic de droguri, deținere ilegală de arme, tentativă de omor, ucidere a cel puțin 30 de persoane între 1993 și 2005 și tentativă de omor asupra martorului Sokolov. Vă declarați vinovat? Los a chicotit. Care este rostul să negați? M-ați arestat? Risc închisoarea pe viață. Ce diferență face Kravtsov? Există o diferență. Dacă depuneți mărturie, vorbiți despre bandă, despre ascunzători, despre crime, instanța va lua în considerare acest lucru în sentință. Poate vă vor da pur și simplu 30 de ani în loc de închisoare pe viață. Los s-a gândit o clipă, apoi a dat din cap. Bine, îți spun. Viața mea s-a terminat oricum. Da, am creat banda Taiga în 1993. Treceam ilegal droguri peste granițele Chinei și Mongoliei. Cumpăram heroină în China, o transportam prin Taiga și o vindeam în Krasnoiarsk, Irkutsk și Novosibirsk. Am câștigat milioane de dolari ucigând concurenți, martori și pe oricine îmi stătea în cale. Da, 30 de oameni, poate mai mulți, nu i-am numărat. În 2005 mi-am dat seama că FSB mă va prinde. Am plănuit o evadare, am pus trupul unei persoane fără adăpost într-un bunker, l-am aruncat în aer și am fugit în Mongolia. Am trăit acolo 20 de ani sub un nume fals. Am ascuns banii în 3 ascunzători. Tu ai luat una în 2005. Am reușit să o golesc. Sokolov a găsit-o pe a doua. Am pierdut 300 de milioane. A treia, mai sunt ascunzători, dar nu-ți voi spune unde. Las-o să putrezească în pământ. Toate. Kravtsov se aplecă. Unde e a treia ascunzătoare? Los râse. Nu voi spune. Aceasta este răzbunarea mea. M-ai arestat, dar nu vei primi banii. Lasă-i acolo pentru totdeauna. Poate cineva îi va găsi peste 100 de ani. Kravtsov trânti pumnul în masă. Los, vei merge la închisoare pe viață. De ce ai nevoie de banii ăștia? Spune-mi, unde e ascunzătoarea? Îi vom lua în considerare la sentința ta. Los clătină din cap. Nu, asta e tot. Nu voi mai spune nimic. Interogatoriul se încheie neconcludent. Kravtsov plecă furios și dezamăgit. A treia ascunzătoare a rămas secretă. 3 luni mai târziu a avut loc procesul. Los a fost judecat pentru numeroase capete de acuzare, organizarea unei comunități criminale, trafic de droguri la scară largă, 33 de crime, s-au găsit dovezi pentru încă 3, deținere ilegală de arme, tentativă de omor asupra lui Mihail Sokolov și criminal. Procesul a durat 2 luni, zeci de oameni au depus mărturie, Mihail a depus și el mărturie, descriind cum a găsit ascunzătoarea și cum l-a vânat Los. Los stătea în cușca inculpatului, tăcut privind în gol. Verdictul a fost anunțat la sfârșitul lunii iunie. Judecătorul a citit timp de aproape o oră. Inculpatul Victor Olegovici Losev este găsit vinovat de toate acuzațiile, condamnat la închisoare pe viață într-o colonie penală cu regim special, fără posibilitatea de eliberare condiționată. Bunurile confiscate sunt confiscate în favoarea statului. Apelul este posibil în termen de 10 zile. Los nu a făcut apel. A fost dus într-o colonie penală din regiunea Arhangelsk, una dintre cele mai dure. Mihail a răsuflat ușurat. Coșmarul se terminase. O săptămână mai târziu, Kravtsov l-a invitat pe Mihail la sediul FSB. Mihail Petrovici, a spus el, ai ajutat la prinderea unui criminal deosebit de periculos pe care îl căutau de 20 de ani, riscându-ți viața. Conform legii, ai dreptul la o recompensă. O comisie din cadrul Ministerului Afacerilor Interne ți-a analizat cazul și a decis să-ți plătească 10 milioane de ruble pentru ajutorul acordat în prinderea lui Los și confiscarea unui transport mare de droguri și arme dintr-o ascunzătoare, plus medalia pentru curaj. Felicitări! Mihail a rămas uluit. 10 milioane? Kravtsov a dat din cap. Îi meriți. Banii vor fi transferați în contul tău în decurs de o lună. Folosește-i cu înțelepciune. Mihail nu-i venea să creadă. 10 milioane. Nu mai văzuse niciodată atâția bani. Era mai mult decât ar fi câștigat într-o viață întreagă de vânătoare. Viața lui avea să se schimbe pentru totdeauna. Banii au ajuns în contul lui Mihail o lună mai târziu, exact 10 milioane de ruble. Mihail stătea acasă holbându-se la ecranul aplicației sale bancare, nevenindu-i să creadă. 10 milioane! Era bogat. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să-l sune pe Kravtsov și să-i mulțumească. Domnule major, vă mulțumesc pentru tot, pentru protecția dumneavoastră, pentru ajutorul dumneavoastră, pentru credința dumneavoastră.
Kravtsov i-a răspuns călduros: mulțumesc, Mihail Petrovici, sunteți un adevărat erou, nu oricine ar fi putut rezista unei asemenea presiuni. Mult succes și nu uitați, dacă aveți nevoie de ceva, sunați. Mihail a început o viață nouă. Prima sa afacere a fost să cumpere o casă nouă în Berezovka, una mare cu 2 etaje cu un teren. Și-a vândut vechea colibă și a cumpărat un UAZ Patriot nou pentru vânătoare, cel mai bun echipament de vânătoare, o pușcă cu lunetă, o cameră de termoviziune și un cort. A donat bani școlii locale 1.000.000 de ruble pentru renovări și încă 1.000.000 spitalului. Satul îl idolatriza numindu-l erou. A investit 3 milioane în deschiderea unui centru de vânătoare și turism. A construit 3 pensiuni la marginea taigăii și a angajat 2 asistenți. Veneau turiști, moscoviți, petersburghezi și străini. Mihail i-a dus la vânătoare, le-a arătat taigaua și le-a povestit. Afacerea a luat avânt, aducând $1.000 net pe lună. În plus, a continuat să vâneze el însuși, nu pentru bani, ci pentru sufletul său. Iubea taigaua, nu putea trăi fără ea. A pus deoparte 2 milioane pentru pensie, depunându-le într-un cont bancar cu dobânzi bune. Restul de 1.000.000 i-a cheltuit pe călătorii. Pentru prima dată în viața lui a călătorit în străinătate. A vizitat Mongolia, China și Kazahstanul. A văzut lumea. S-a întors la Berezovka mulțumit. Trecuse un an de la arestarea lui Los. Mihail trăia liniștit și fericit. Într-o toamnă a plecat din nou la vânătoare în taiga din vechiul obicei. Mergea pe cărări familiare, căutând urme de căprioare și dintr-o dată observa. Pe una dintre potecile îndepărtate pe unde nu mai fusese de ceva vreme, animalele se comportau din nou ciudat. Au înconjurat zona, au făcut un ocol, exact ca acum un an pe acea potecă blestemată. Mihail se opri încruntându-se, serios, și-a amintit cuvintele lui Los din timpul interogatoriului. Mai există o a treia ascunzătoare. Poate asta era? Curiozitatea îl stârni. Mihail a urmat calea examinând cu atenție pământul. 1 kilometru mai târziu a găsit o altă trapă, camuflată și năpădită de vegetație. A deschis-o. Mai jos era un alt buncăr. A coborât, înăuntru erau cutii. A deschis prima, dolari, a doua, euro, a treia, lingouri de aur. O ascunzătoare imensă, poate chiar mai mare decât prima. Mihail stătea în picioare, privea și zâmbea. Istoria se repeta din nou, dar acum știa ce să facă. Și-a scos telefonul și l-a sunat pe Kravtsov. Domnule major, sunt Sokolov. Cred că am găsit a treia ascunzătoare a lui Los. Kravtsov a gâfâit. Serios? Unde? În taiga, la vreo 30 de kilometri de Berezovka. Un buncăr plin de bani și aur. Nu atinge nimic, decolăm imediat. Mihail s-a urcat, a închis trapa, a camuflat-o la loc, s-a așezat lângă un copac, a aprins o țigară, a așteptat și s-a gândit. Deci aceasta este soarta ta. Ai găsit o ascunzătoare, viața ți-a fost dată peste cap. Acum am găsit-o a doua. Mă întreb cât vor da pentru asta. 3 ore mai târziu a sosit un elicopter cu Kravtsov și un grup. Mihail a arătat locația. Au confiscat conținutul. S-a dovedit a fi 200 de milioane de dolari, 100 de milioane de euro și 50 de kilograme de lingouri de aur. O sumă colosală. Kravtsov l-a bătut pe Mihail pe umăr. Mihail Petrovici, ești norocos, ai găsit-o din nou. Va mai fi o recompensă, cred că cel puțin 5 milioane. Mihail a râs. Sunt obișnuit. Poate ar trebui să-mi schimb cariera și să devin vânător de comori? Kravtsov a chicotit. Ar putea fi tot. 6 luni mai târziu, Mihail a primit încă 7 milioane de ruble drept recompensă pentru a doua ascunzătoare. A devenit un adevărat milionar, a extins baza turistică, a construit încă 5 cabane și a cumpărat o barcă pentru pescuit pe râu. Viața a devenit și mai bună, dar uneori, în timp ce se plimba prin taiga, se gândea: ce-ar fi dacă ar mai fi ascunzători? Elanul era paranoic, putea ascunde banii în 10 locuri. Mihail a observat cu atenție comportamentul animalelor și într-o zi, 2 ani mai târziu, a observat un al 3-lea loc suspect unde căprioarele ocoleau poteca. A chicotit. Ei bine, vom verifica. A luat o lopată și s-a apucat să sape. Aici se termină povestea fără sfârșit. Rămâne de văzut dacă Mihail va mai găsi ascunzători sau nu. Un lucru este însă clar, viața lui s-a schimbat pentru totdeauna pentru că a observat comportamentul ciudat al animalelor și nu l-a ignorat. Taigaua ascunde multe secrete, iar unele dintre ele se dovedesc a fi secrete de aur. Epilog.
Mihail Sokolov a devenit o legendă a teritoriului Krasnoiarsk. A apărut în ziare și la televizor, vânătorul care a prins un elan și a găsit 2 ascunzători care conțineau milioane. A continuat să locuiască în Berezovca, vânând, ghidând turiști și ajutând satul. A construit o școală nouă pe bani proprii, a renovat spitalul, a instalat gaz în case și a devenit cetățean de onoare, dar a rămas un locuitor simplu și umil al taigăi. Jurnaliștii îl vizitau uneori cerându-i interviuri. Mihail răspundea cu reticență, dar a spus: pur și simplu făceam ceea ce credeam că este corect. Am găsit ascunzătoarea și am raportat-o autorităților. Erau pe urmele mele, dar nu am cedat. M-au ajutat să-l prindă pe bandit și mă bucur. Am primit o recompensă și am folosit-o în beneficiul altora. Asta e toată povestea. Jurnaliștii au întrebat: nu regreți că nu ai păstrat banii pentru tine prima dată? Ai fi putut lua 300 de milioane, să fugi în străinătate și să trăiești ca un rege. Mihail clătină din cap. Nu regret. Acești bani au fost furați, murdari. Dacă i-aș fi luat, m-aș fi uitat peste umăr tot restul vieții mele speriat. Dar conștiința mea e curată, dorm liniștit. În plus, am primit o recompensă legală, 17 milioane pentru 2 ascunzători. E suficient pentru tot restul vieții mele. Sunt fericit. Și era adevărat. Mihail Sokolov era cu adevărat fericit, pentru că a acționat cinstit, conform conștiinței sale, iar soarta l-a răsplătit. Și taigaua își păstra încă secretele. Și cine știe câte ascunzători mai zac undeva adânc în păduri, așteptându-și momentul. Poate că într-o zi cineva va observa din nou animalele evitând poteca și atunci istoria se va repeta.